Salutare, fraților! Deși erau lucruri mai importante de făcut la celelalte mașini, și chiar și de parte tehnică și așa, n-am putut să mă abțin, am cumpărat din nou jante. Preț foarte bun, bineînțeles, de asta le-am și cumpărat. Nu sunt cea mai bună stare, după cum se poate vedea. O să le spăl în videoclipul de azi și o să le și vopsesc. Deși am făcut asta la Golf, am zis că nu o mai fac. Merită. Un preț foarte bun, mă costă destul de puțin să le vopsesc și nu o să-mi bat capul foarte tare, dar o să le fac cât de cât să arate într-o stare decentă. Am luat deja ceva produs de la Dedeman, ceva ieftin, de asta le transformă, le decontaminează, se face mov. Le-am dat deja, le-am lăsat să se moaie, acum o să mai dau o dată și sper să iasă curate. Scule profesionale de detailing aici. N-am nicio treabă cu detailing-ul. Cam așa arată prima jantă. Foarte bine, sincer, dar sunt puțin zgriate pe margine, mai au câte o ciobitură, câte o zgriată și un pic aici. De asta aș vrea să le vopsesc, plus interiorul mai au câteva chestii. Hai să le spălăm și pe celelalte și după aia ne apucăm de pregătit pentru vopsit. Hai că puteam să fac asta de la început. Acum, după ce am spălat jantele, putem observa că arată mult mai bine, dar totuși o să vreau să le vopsesc pentru că mai au ciobituri, mai sunt atinse prin zona asta, mai sunt vreo două care au mai mult. Aici, de exemplu, chestiile astea o să încerc să scap de ele, așa, să le dăm un look mai fresh. O să încep prima dată să scot greutățile astea cu șpaclu. Așa, și o să mai dau un pic și în mare ce se duce așa cu șpacul ăsta. Acum, folosind o sculă foarte profesională de 120 de lei, o să încerc să îndepărtez lipiciul ăsta rămas de la greutățile de la vulcanizare și ce mai e pe aici. E foarte important interiorul. Această julitură mă interesează cel mai tare să o fac cât de cât să nu se mai vadă așa. Și pentru asta o să folosesc această sculă. Aici o spun un șmilgher, am mai văzut eu pe net cum fac băieții, dar eu n-am găsit discuri abrazive pentru ăsta. Am cumpărat niște discuri mai mari și o să le tai cu foarfecul la dimensiunea asta. Cred că o să mă ajut, vedem. Astea sunt discuri pe care le-am cumpărat. De asta aveam nevoie. Acum o să tai o parte, cred că mi sunt vreo 4 din asta. Am cumpărat și ăsta în cazul în care ăsta nu o să fie eficient. Punem ăsta pe flex și asta sigur face ceva. O să încercăm prima oară pe julitura asta mică de aici.
vedem după aia și acolo care-i treaba. Terminat cu scula magică de făcut buza. E decent, a ieșit în principal marile zgârieturi au ieșit. O să mai acoperi cu vopsea cu un pic de filler. Acum cu o bucată de 180 o să fac părțile astea de înăuntru unde e coclit. După o să le mătuiesc un pic, dau un pic de filler pe unde e nevoie, filler la spray, nu investim prea mult. Și după dăm vopsea. Facem treaba așa de câteva ore. Următorul pas ar fi acum să le mătuiesc cu 400, de luat în considerare faptul că le fac cu ce mai aveam eu prin garaj din experimentele trecute și de la celelalte jante. N-am cumpărat prea multe chestii, fac cu ce mai aveam. Dacă vreți să faceți și voi, faceți în stilul vostru sau faceți la fel, eu așa o să fac. Cred că am spus-o și când făceam jantele la golf. Dacă nu aveți răbdare, nu vă apucați de așa ceva. Mai ales de niște jante spițate cum sunt astea. Am folosit șmilgherul de 400 prin zonele unde erau problemuțe și am dat cu 180, am dat cu niște 400, acum o să le iau peste tot colavetă de mătuit ca să prind primerul, vopseaua. Prima dată o să dau primer, după aia o să dau din nou cu o păsă de mătuit, după aia dăm vopsea. Să trecem la treabă. Am terminat de mătuit. Acum urmează una dintre cele mai enervante părți, izolarea cauciucurilor, anvelopelor. Deși probabil o să le schimb, n-am mai fost cu ele să le dejantez, am zis că fac o treabă așa la rapid. Asta o să dureze ceva. Acum are, dacă le schimb, are rost să le mai izolez sau le las așa. Nu vreți să știți cât de mult a durat să foliez astea. Deși nu știu dacă merită sau nu, probabil o să le schimb. Le-am și degresat deja, o să le dau acum un primer rapid și urmează să le vopsesc.
În acest moment jantele sunt date cu primer, urmează să le degresez puțin, pregătesc vopseaua și îi dăm. Asta ar fi vopseaua, Ford Mundust Silver ceva, am luat ceva să fie ieftin, facem economii. Dați un subscribe ca să putem să nu mai facem economii. Momentan totul este susținut din buget propriu și personal. Punem niște diluant. Mi-au recomandat băieții să pun și un pic de întăritor. Deși vopsea normală, 1K sau cum se cheamă. Unu la 10. Întăritor. 400 de grame de vopsea. La 400 de grame de vopsea o să pun 200 de grame de diluant. Măsurăm aici. Diluant acrilic. Așa. Cu o șurubelniță curată. Amestecăm puțin. Cam asta ar fi culoarea. Eu gri, normal, gri de Ford. Badge pe jante. Avem aici pistolul pe care îl folosesc eu. Nu e cea mai curată formă. Cu asta îmi fac eu experimentele. E un Italco. Nu știu dacă se vede. Ceva entry level. Pistolul pregătit. Nu știu dacă mă aud foarte bine că am masca. Cred că o să vopsesc întâi interiorul. Cu vopseaua am terminat. Acum o să pregătim lacul. Cel mai ieftin lac, 120 sau 130 de lei cutia. Cam așa arăt eu. Asta e motivul pentru care se aude rău. Și lacul o să face... O să punem 400 de lac. 200 de întăritor. E 2 la 1. Și acum cu aceeași șurubelniță, pentru că nu suntem foarte profesioniști, avem lacul pregătit. Să trecem la treabă.
Asta a fost prima mână care se dă gazată, așa mai auzit eu la băieți. Acum o să reglez pistolul un pic mai cu debit mai mare și dăm o mână plină. Așa zic băieți, eu nu-s văpstor. Sper să nu-l scurg. Asta e tot ce vreau. Și să iasă cât de cât frumos. Hai să vedem rezultatul final. Cam asta ar fi. Eu zic că arată foarte bine. Asta e Luciu. Vopsea ieftin, la ieftin. Efect foarte, foarte bun. Și acum, dacă tot le-am vopsit, trebuie puse pe mașină, dar hai să vedem cum arăta înainte și cum va arăta după. Dacă ți-a plăcut videoclipul de astăzi, apasă butonul de subscribe, like. Vedem ce facem la următorul videoclip. Salutare!